Salutare, Alexandra aici, bine ai revenit în Șezătoarea Creativă. Astăzi suntem într-un setup diferit. S-a făcut cald afară și am zis că vreau să vopsesc chestii pe balcon. Balconul e așa, un spațiu în care ieși de câteva ori pe an și îmi place foarte mult faptul că am un balcon deschis și că pot să mă bată soarele frumos, să stau afară. Așa că mi-am luat și o măsuță și mi-am făcut un mic spațiu pentru stat afară și am zis că ar fi foarte drăguț să mă apuc să vopsesc niște șervete de masă pe care le-am găsit în Ikea zilele trecute. Sunt niște șervete crem, o să le pun aici o poză. Și m-am gândit că ar fi foarte drăguț să le vopsesc, să le pregătesc pentru vară și să testez un pattern pe care l-am desenat în Procreate. Aș vrea să-l testez pe ele direct, să văd cam cum ar ieși. Așa că hai afară la o șezătoare creativă în semi-natură, într-o natură urbană. Hai să pictăm și hai să vezi cum fac șervetele astea. Folosesc ce vopsere folosesc, cum poți să le faci să le și speli, poți să le speli, etc. Haide! Ok, hai să ne apucăm de treabă și hai să zic mai întâi că pictez cu vopserele de la PBO. Le folosesc de foarte mulți ani și o să vezi că le voi folosi mereu în proiectele de pictat pe orice textil posibil. Acum vreau să abordăm un pic o temă. Devii un artist fără să fii mers la arte. Mi se pare că e o întrebare pe care am mai primit-o, pentru că eu nu am mers la arte, am făcut Politehnică și am zis că, băi, uite, asta este un subiect potrivit pentru tema de azi. Acum, multă lume crede că trebuie să faci arte ca să fii artist. Că dacă n-ai o diplomă sau dacă n-ai profesor sau critici care să spună dacă e bine sau nu ce faci, nu ești cu adevărat un artist. După mine, adevărul e că arta nu începe într-o sală de clasă, începe în tine, într-un moment în care, nu știu, simți că ai ceva de spus sau pur și simplu ai o curiozitate sau vrei să te duci într-o lume creativă. Pentru mine așa a fost o scăpare, arta. A fost un loc în care m-am dus, în care era totul drăguț și fericit, pentru că în viața mea reală nu era așa. A început ca o curiozitate și a început ca o joacă. De ideea asta că pot să pictez pe orice. Asta da, a venit mai târziu, inclusiv pe un șervet din bumbac de la Ikea. Nu m-a învățat cineva să fac asta, este o chestie pe care simt să o fac. Să-mi vopsesc toate dulapurile din casă pentru că vreau eu să arate altfel și nu-mi place să fie la fel ca cele cumpărate. Este o curiozitate și o joacă și e ceva care mă umple de bucurie. Ce înseamnă, de fapt, să fii artist? Nu cred că înseamnă să expui în galerii scumpe, deși există și drumul ăsta și e perfect normal și e ok. Nu cred că înseamnă să știi toate mișcările artistice din istorie sau toți pictorii renascentiști. Înseamnă să crezi, înseamnă să exprimi, înseamnă să îți dai voie să pui bucăți din tine în afara ta. Nu știu, fie că e prin pictat, fie că e prin fotografie, prin scris, prin poezii, prin colaje, cam în orice formă creativă de exprimare, tu pui ceva din tine în exteriorul tău și lași oamenii să te vadă mai bine. Poate uneori este singurul mod în care poți să te exprimi și în care poți să arăți celor din jur cine ești de fapt. Iar asta mi se pare absolut superb. E chiar terapeutic. Nu trebuie să urmezi o școală ca să faci asta. Poți să înveți singur, poți să te uiți la tutoriale, mai ales în zilele azi, de acum. Ai atât de multe informații și poți învăța foarte, foarte multe lucruri căutând pe Google, pe YouTube, ai foarte mulți artiști care învață și te învață chestii pe care s-ar putea nici la facultate să nu le înveți. Iarăși înveți din greșeli, înveți din repetiție, din faptul că te pui over and over again în acest punct în care încerci o idee, o repeți, vezi că nu ți-a ieșit ceva, o iei de la capăt și tot așa, deci tot repetiție. Și cred că aici ajută și să te detașezi de ideea de perfect.
Asta mai mult o zic că recunosc că o fac foarte des, să intru în zona asta perfecționistă și nu ajută cu nimic. Nu. Aici ajută foarte mult să faci tot fel de schițe, să ai un caiet ăsta în care desenezi random stuff sau să ai un caiet în care scrii sau să-ți dai voie să explorezi. Cred că uneori faptul că nu știi regulile pe care le-ai învățat poate la arte te ajută să le încalci fără frică, I guess. Și cred că tocmai acolo apare ceva original, ceva care e al tău. Pentru că ce cred că se întâmplă de multe ori în facultate, și aici mă refer cam la orice facultate, înveți un mod de a face un lucru și atunci tu nu prea mai ai loc să explorezi și că poate e ceva în tine acolo care zice, bă, dar dacă aș încerca altfel. Dar cumva pentru că ai primit această lecție și ți se spune că așa se face, dacă o figură autoritară îți spune că așa se face și ai o autoritate care zice, da, this is the way, foarte puțin probabil o să zici, nu. Și asta poate și pentru că mediul nostru academic nu te învață neapărat să ai o gândire critică, ci mai mult ea copiază, așa este bine, așa am zis, la revedere. Arta nu vine doar din facultate, din toată zona asta academică. Vine din viața reală, vine din ce trăiești, vine din ce vezi în jur, din obiectele banale, ca un șervețel de bucătărie. Cred că dacă stai să aștepți momentul perfect să te lovească ideile și creativitatea și spațiul ideal și validarea corectă, gen de la profesorii universitari, s-ar putea să nu mai începi niciodată. Cred că dacă începi cu ce ai, unde ești, dacă iei pur și simplu o foaie și un creion și te apuci, deja ești pe drumul ăla, deja ești artist. Nu cred că să fii artist este o etichetă pe care ți-o dă altcineva, de exemplu școala. E o decizie pe care tu o iei. Este un curaj al tău de a-ți arăta gândurile, stările, chiar și atunci când nu știi sigur dacă o să placă cuiva. Și o altă chestie, cred că dacă reușești să nu placă tuturor, atunci ți-ai exprimat, ai spus ce trebuie. Mi se pare că dacă faci ceva care place tuturor, you're doing something wrong, nu știu. Pentru că înseamnă că nu ai fost suficient de... că nu te-ai dus suficient de adânc. Așa că, da, chiar cred că poți să fii artist fără să fii mers la arte. Poți să fii artist dacă creezi, dacă cauți, dacă ești curioasă, dacă explorezi. Un artist vede un lucru și îl înfrumusețează de o viață. Final reveal. Așa arată. Sper că ți-a plăcut topicul ăsta, sper că îți plac și șervetele, o să le și testez, să văd cum rezistă și cum se spală, o să revin cu un update at some point și până data viitoare, grijă de mintea ta, de sufletul tău și de creativitatea ta. Bye!